prea cinstită gazda noastră, dacă nu-i cu supărare, aș vrea să fac o întrebare aici, stă nașul mare. Aici? Să trăie nașule mare cu soția dubitale, adică și nașa mare, știu că după noi pe ferești vă uitați, dar drumul e greu și am obosit că noi departe am venit. Vă rog frumos de aici să înghițiți și înăuntru să ne poftiți că până veți mai găta o să cânte muzica. Lasă pe nașa, că ești prea trăzit, lasă pe nașa din această ploscă lată și crăcănată cum să nașa câteodată. Ia nașule, ia de aici că n-ai servici. Ia de aici că n-ai servici, că asta aveți și porodici. Dar ce, bă, nu bei? Ce cu tine? Am gustat și nu. Nașa, salută pe nașa. Eu n-am să vă spun prea multe, dar cine vrea să mă asculte, că plecam cu toții din această casă, cu mine, cu nuntan și pe mireasă, cu acest mântu picior plin de dragoste și dor. Cinstite mine ca trecutele zile care altor în spinile, cu mireasă ți-ai tornit și nuntan și tovenit după cum ar fi vorbit. Vă spun că te pregătești și cu noi la drum pornește, pe drum cu muzioc să dea Dumnezeu mereu, pe drum spre căsătorie, Dumnezeu cu noi să fie. Iar mai tăi, frat, răzbați rămas bun de la frate, trebuie bun. Bine, fratele meu, ce bun, vreau să vă dau o sărutare înainte de plecare. Iar voi să zice mie că fericită să fie scumpa mea căsătorie. Să trăie nașile mare cu toți armitale, să trăiesc să se de ca la pom cu frunze verde, ca la lan cu frâne verde, să cunun și să botez la tot vinul și copilul, să nu-i cheltuia la multă de ce vinul ăsta stă. Și apoi nașului nu-i pasă numai finii să trăiască. Și înainte de a pleca de la această casă, după cum se vede din neamul releasă, după datina străbună, când învăța mama bună, că tot în lumea asta spune când încep cu o rugăciune Tatăl nostru, cum se spune, Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum iertăm și noi greșiților noștri. Și nu ne duce până într-o ispită și ne izbăvește de ce rău, că Ta este împărăția și puterea a Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Și acum până am pleca, Zeinesa cu muzica! Bună ziua la dumneavoastră, oameni de cinste și de omenie, ce lucru poate să fie acesta strâns și adunat sau pe noi ne așteptați. Iată în voie bune ne aflați, dar nu și dumneavoastră ce socotiți de drumul aici mi-l opris, că pe unde am fost și am umblat, ăsta e neinformat. Că la această casă mândră și frumoasă, cum se vede din neamul relasă, se va afla prea cinstita noastră mireasă. Dată fără la vedere că vom plăti ministerie, dată fără să vedem că plătim, că bani avem. Noi am venit după mireasă, nu știu, lasă onorasă, noi o face ce-o putea și o să cânte muzica și nu am plecat de aici fără ea. Eu n-am venit cu mâna goală și am venit cu un picior care se însoară. Ia uitați-vă la el că e mândru și frumosel, parcă e tras printr-un inel și nu mi-e rușine cu el. Și îndrăgesc că vă întreba, ne dați birea asta sau va? O de, haideți aplauze pentru socrii mici că sunt foarte mamini, să trăiască. Să ne dați mireasa noastră ce stă gata în casa voastră, să nu ne dați altă mireasă sau să ne trimite la altă casă, că mireasa noastră e însemnată la gât are mărgele, la urechea are cercei, de la brânul jos, mirile știe cei. Ai un dat mire pe acolo. Cistit nu tați de la mireasă, Dumnezeu să vă înduiască, tot cu pită boierească și burta înșepte să vă crească și mare cu tot cu doi, dacă nu-i lăsați pe noi, să intrăm acolo în casă, să dăm mire lui mireasă, să-i ducem la curunie, Dumnezeu cu noi să fie. Să trăiesc socrule mic ce rămâi de astăzi pe nimic în casă, de când ți-am intrat multe, nu ți-am cuvântat, dar acum tot fug cu drag. Știu că la dumneatale în grădină, pe lângă tulpină, au crescut o floricea pe lângă măicuta sa. Dar mirele nostru ce aici este, văzând floarea când florește, i s-a pus în gând să fie această floare de soție, să o ia să ducă în grădinuță, să-i mai da și altă măicuță. Să ai noroc și să trăiești, să-ți faci casă în București, să trăiești bine ca videanul, 10 bine în tătanul, să rămâi sărac cu mâinăstase, să ai minim 10 case, ia de aici că n-ai servit. Haideți aplauze pentru socrii! Cistiți nuntași, nunți și nună, ce sunteți cu toți aici de împreună, să ascultați cu luarea minte la vreo câteva cuvinte, care și în cărți ne stau scrise și astăzi trebuie zise, că și Dumnezeu cu cuvântul făcu cerul și pământul. Lume multă adunată la un băiat și la o fată care prima dată s-au cunoscut și după aia s-au iubit și au hotărât împreună că astăzi se cunună, că cea mai mare bucurie nu poate alta să fie decât Sfânta Cununie.
Căsătoria este o lege, dar numai cine o înțelege, că dacă n-ar fi, închipuiți-vă ce-ar fi, nimeni de păptit părinți n-ar fi. Ea prea cinstită mireasă, chiar dacă pleci de acasă, amintirile aici te le lasă la căsuța părintească. La măicuța ta cea bună, sărute ai în mână, zicând, vino mama mea cea bună și nu măicuță de o lună și măicuță de o viață ce m-ai crescut pe brațe. Mulțumesc, măicuță, mult de născut, de îmbrăcat și de crescut. Dar mai e și un tată bun care te-a crescut până acum, în ziua, noaptea, o lucrat de pită, ți-o câștigat, tu să-i zici așa, vino tatăl meu cel bun, vino să-ți dau o sărutare înainte de plecare. Iar voi să-mi ziceți mie ca fericită să fie scumpa mea căsătorie. Iar ție, mire, dragul meu, zic așa, să-ți iubești soția ta ca și însuși trupul tău, ca așa vrea și Dumnezeu, soț cu soț să se iubească, la oaltă să trăiască. Mireasă, frați, surori, dacă ai să-ți ai rămas bun de la drăguț, pupă și drăguț, îi s-o gătați și cu ea. Așa, vino, fratele meu, ce bun, vino să-ți dau o sărutare înainte de plecare. Are mulți! Are mulți! Îi aduce și pe restul. Și cu această cuvântare, gata, suntem de plecare și înainte de a pleca, să cuvine a ne ruga să zicem un Tatăl nostru să ne fie de folos, Domnul Iisus Hristos. Tatăl nostru care ești în ceri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum iertăm și noi greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi într-o ispită și ne izbăvește de ce rău, ca Ta este împărăția și puterea a Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Să trăiască mirii noi, viață lungă amândoi! Să trăiască mirii nașii la oaltă cu luntașii! Și acum până o pleca să zică una muzica, să joace și mireasa!